Frumoși mei săgetători, bine ați venit, dragii mei. Astăzi vom face etalarea pentru luna septembrie. După cum vedeți, am schimbat un pic contextul, am reușit să găsesc maniera în care să vă arăt și masa, să vedeți cărțile așezate cel puțin. Nu veți vedea imaginea în totalitate, însă eu vă voi arăta cărțile ca întotdeauna. Etalarea lunii septembrie, etalare generală, crucea celtică, unde vom scoate 2 cărți în plus pentru provocare și surpriză. Bun, această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător. Și sper că ați avut și voi parte de o vacanță relaxantă, să spunem așa, așa cum și eu mi-am luat 2 săptămâni de relax ca să mă recuperez din punct de vedere al energiei. M-am îngrășat ca toată lumea în vacanță, așa că da, sper că voi nu v-ați îngrășat. Avem energia voastră îndrăgostiții. Îndrăgostiții, hai să spunem așa că este o energie care ne arată o răscruce de drumuri într-un fel sau altul. Dacă auziți cârțâind, să știți că e scaunul meu care nu mă mai ține că m-am îngrășat. O răscruce de drumuri, este o energie de alegeri, nu știi, probabil încă nu ai luat o decizie, luna septembrie este pentru a lua decizii. Te afli într-un punct în care, după cum am spus, există această conotație de răscruce de drumuri sau de între ciocan și nicovală. Nu știu ce să fac, nu știu care e cea mai bună soluție pentru mine, însă va trebui să rămâi în contact cu tine și să cauți, să te îndrepți către tine. Îndrăgostiții la nivel profund ne vorbesc despre alegeri în favoarea ta, să-ți fie ție bine, da? Nu în favoarea celuilalt sau a altora, ci pur și simplu ție să-ți fie bine. Într-un fel sau altul, nu știu dacă neapărat vorbim despre egoism, că aici nu văd nimic altceva care să mă inspire să spun că trebuie să fii mai egoist, însă trebuie să te gândești mai bine sau mai mult la tine. Dacă ai de făcut o alegere, trebuie să fie în favoarea ta acea alegere, da? Sau decizie. Situația 3 de cupe. 3 de cupe singur, el așa, este o energie pozitivă, pentru că ne arată niște, hai să spunem, sărbătorirea unei recolte, dacă vrei, da? Întotdeauna ne arată cupele pline, ne arată fructe, ne arată, da, din punct de vedere al recoltei. Este o carte pozitivă, 3 de cupe. Hai să vedem la ce se referă. 8 de bâte și as de cupe. Aș spune că în luna septembrie mă mănâncă nasul, na. Ia bătaie. În luna septembrie, săgetătorii, îmi vine să spun că ar trebui să fie mai optimiști. Nu că voi n-ați fi optimiști, însă mai optimiști, mai deschiși la comunicare, mai deschiși la comunicare din inimă. Aici e vorba despre a fi comunicativ, profund comunicativ, să vorbești despre lucruri care pe tine te sensibilizează sau îți produc o sensibilitate. Într-un fel sau altul e vorba despre, hai să spunem, dacă tot am vorbit de sărbătorire, e ca și cum sărbătoresc faptul că văd anumite rezultate în viața mea și încep să vorbesc mult mai deschis, mult mai din inimă. Da? Poate că este vorba despre o relație aici pentru unii dintre voi. Poate se văd anumite rezultate în relație și poate că atitudinea ta nu ar mai trebui să fie de răscruce de drumuri, ci ar trebui să fie de optimism și de a te deschide, sufletește și comunicativ.
Da. Deschide-te către celălalt, spune-i din inimă tot ceea ce simți, tot ceea ce simți tu nevoia să spui, da? Nu neapărat să-ți exprimi sentimentele, atenție. Trebuie de copii și cartea prieteniei. În momentul în care învățăm sau poate, nu știu, unii dintre noi simțim că cea mai bună variantă este să vorbim ca între prieteni, cumva, da? Să vorbim ca între prieteni, însă să vorbim despre lucruri profunde. Aici e ca și cum alege să vorbești cu celălalt ca între prieteni. Ca și cum i-ai spune unui prieten ceea ce ai pe suflet. Da, interesant cum ies mesajele. Wow, în mintea ta diavolul. Wow. Ok. Hai să vedem. Regina de cupe. Aici am impresia că unii dintre voi aveți dependență emoțională sau, mă rog, atașament foarte mare în legătură cu celălalt. Și 3-ul de monede. Atașamentul nu e neapărat că este atașament emoțional sau dependență emoțională. E posibil să fie un atașament de iluzoriu, de o imagine idealizată într-un fel sau altul a unei relații perfecte. În mintea ta zace obsesia că dacă ești într-o relație, relația trebuie să fie într-un fel anume, da? Trebuie să fim echipă, domne, trebuie să fim fuzionați, trebuie să fim legați cu lanțurile unul de celălalt. Atenție, este toxică această manieră de a gândi. Pentru alții dintre voi, în schimb, atenție mare, poate fi vorba, pentru că atunci când Treiul de cupe, când este singur, nu are conotații de triunghi amoros. Când apare diavolul sau Treiul de spade sau alte cărți care să ne arate faptul că ar putea să existe varianta de un triunghi amoros, aici apărând diavolul, e posibil ca unii dintre voi să aveți sau să fi trecut printr-o trădare în legătură cu partenerul de viață. Că ați fost voi, că a fost celălalt, cel care a avut o ieșire din context, să spunem, ca să zicem așa, suav, da? Sau, mă rog, să fim mai... În mintea ta există imaginea triunghiului amoros. Pentru tine a devenit o obsesie faptul că partenerul de viață încă mai este în acel triunghi. Aici, faptul că tu ești poate indecis, nu știi ce să faci în legătură cu aceste gânduri prăpăstioase, cu această imagine a faptului că încă mai are legătură cu cealaltă persoană, cu a treia persoană, da? Faptul că încă există dubii cumva în tine, ești la răscruceasa de drumuri în care ce să fac? Cum îi spun eu că nu am, nu știu, că nu am încredere, că încă simt că mă minte sau încă eu, nu că simt, gândesc, pentru că aici la nivel mental, gândesc că mă înșală încă. Eu aici aș spune că ceea ce cărțile încearcă să ne transmită este că, în ciuda faptului că a existat, dacă tu încă ești în această relație, lângă acest partener, nu-ți rămâne altceva decât să-ți aduni gândurile, să îi spui ceea ce tu gândești, pentru că vorbim despre comunicare. Comunicare ca între prieteni, da? Îi spui, Doamne, uite, poate tu nu mai ești cu persoana respectivă, însă pe mine încă mă roade, sunt în iad. Din punct de vedere mental, eu nu reușesc să accept că tu nu mai ai nimic cu cealaltă persoană. Și din punctul meu de vedere, o relație, da? O
O relație de iubire nu funcționează când nu suntem o echipă. Problema aici este că echipa e posibil să o respingi tu din cauza acestor obsesii. Wow. Pentru alții dintre voi e posibil ca voi să fiți cea de-a treia persoană, mai ales dacă sunteți singuri. Poate sunteți implicați într-o relație în care cealaltă persoană este căsătorită. Da? Și aici e vorba despre ok. Vorbește cu mâna pe inimă cu persoana cealaltă, dacă tu ești cel singur, de exemplu, vorbește cu mâna pe inimă, da? Cu cealaltă persoană și spune-i dubiile pe care le ai, pentru că aici e ca și cum dubiile tale sunt: eu o să fiu tot timpul a treia roată de la căruță, eu nu o să fiu niciodată, nu o să fim niciodată cumva, nu o să formăm un parteneriat, o echipă. Pentru că pe tine asta te roade cel mai tare. Vorbește. E ca și cum nu mai accepta. Dacă ești la o răscruce de drumuri, nu mai accepta poziția de amant sau amantă. Dacă tu vrei mai mult, trebuie să deslușești misterul ăsta odată pentru totdeauna, să vezi dacă persoana asta își va dori vreodată să, nu știu, să fiți împreună. Habar n-am, eu zic și o tâmpenie, că poate unii dintre voi vă treziți acum și o să-mi scrieți și o să ziceți: păi sprijini persoanele care se bagă în căsnicile altora. Nu, departe de mine așa ceva. În momentul în care tu ești într-o relație de 3 și tu ești cea de-a treia persoană, persoana care e căsătorită și a intrat într-o relație cu tine, tu fiind singur, are de rezolvat dacă te-a acceptat ca amant sau amantă, da? Trebuie să discernem un pic. În subconștient. 7 de cupe, dragii mei. Voi în subconștient sunteți, idealizați ceva. Idealizați, v-ați făcut o bulă de asta de, nu știu, de săpun, de iluzia, uite, care te menține acolo în buclă. Și pajul de spade. Acum, de ce ești tu într-o buclă de iluzie, de idealizare sau, nu știu, de obsesie continuă? De ce ești în acea buclă? Tu ai descoperit ceva sau ai niște date, cel puțin, ai niște informații. Ori ai niște informații care pe tine te conving pentru că ai ajuns la nivel concret, da, din punct de vedere al minții conștiente, ai ajuns la concluzia că nu o să fiți sau nu o să mai fiți niciodată o echipă și ai devenit obsesiv cum că persoana asta încă există în viața partenerului meu și așa mai departe. Această buclă cu care tu te alimentezi este în urma unor, nu știu, unor informații, după cum am spus. Dar aici nu cred că e vorba despre informații acum, că vezi, Doamne, ai descoperit tu acum că încă mai sunt împreună. Nu. Cred că este vorba despre ai încercat să cauți în toate felurile, în toate locurile, informații care să te clarifice, informații care să-ți demonstreze că încă sunt împreună, că încă sunt, nu știu, dar nu cred că ai găsit, pentru că aici ai căutat, dar ești într-un impas, nu ai găsit nimic, sunt doar supoziții, sunt doar impresii, sunt doar, de a spun, aici este vorba despre bule de săpun, sunt doar, nu știu, ficțiune. E o telenovelă în care te învârți. În cazul în care
Bineînțeles, aici ai descoperit în trecut, ai descoperit că a avut parte de, mă rog, că a avut parte, că a fost implicat într-un triunghi amoros sau cel puțin așa suspectai tu, bănuiai, însă tot nu ai dovezi negru pe alb, există aici o mare ceață, dragii mei, ca să ne înțelegem. E posibil ca această persoană de lângă tine să nu fi consumat sau să nu fie avut cu adevărat un amant sau o amantă. E doar suspiciune, e doar bănuială, e doar ai prins tu niște mesaje sau poate, nu știu, habar n-am. Că a fost sau nu real, nu mai contează. Ideea este că tu te învârți în continuu, în subconștientul tău s-a implementat statul în gardă, s-a implementat imposibil, nu o să reușim niciodată, da, să ieșim de aici. Din punct de vedere mental, cu siguranță încă sunt împreună sau nu a lăsat-o niciodată sau nu știu, habar n-am, multe chestii pe care ți le spui de genul ăsta. Atenție că tot ceea ce imaginația ta, și aici vorbim despre inconștient, când 7 de cupe iese pe inconștient sau pe subconștient, imaginația ta este cea care, da, sau telenovela pe care tu ți-o construiești este cea care te duce în cercul vicios de a sta tot timpul în gardă, bănuieli, căutat în telefoane, obsesiv așa. Convins, singur te convingi, într-un mod te păcălești singur, imaginația ta e atât de activă încât te face să crezi la nivel real, mental real, ca să zicem așa, că încă sunt împreună. Eu aș spune că pentru voi este exact sfatul ăsta pe care l-am spus la început. Du-te, ia-ți partenerul și așa ca între prieteni îi spui: măi, uite ce se întâmplă cu mine. Nu știu, uite, am așa o imaginație bogată și în urma a ceea ce eu am descoperit, eu nu mă pot potoli, eu nu mă pot liniști, eu nu mai cred în tine, eu nu... Eu. Da. Deci aici e vorba despre asta. O mare obsesie. Pentru cei singuri care sunteți cea de-a treia persoană, să zicem, implicată în acest cerc de 3, în subconștientul vostru voi aveți informațiile că relația dintre tine și această persoană nu va evolua ca voi să fiți împreună. Tu știi lucrul ăsta. Tu probabil că ai văzut, ori ai văzut anumite, hai să zicem că ai mirosit, sau ai văzut, ai citit printre rânduri, ai văzut anumite comportamente, ai văzut că ești tot timpul cumva, nu știu, blocat sau, mă rog, te blochează cealaltă persoană să nu intri mai adânc în viața ei, te ascunde, adică vrea să mențină totul în secret. Sunt anumite, dacă vrei, tipsuri pe care, da, pe care tu le vezi. Însă, preferi totuși să visezi așa, cumva cu ochii deschiși. Nu cred că îți faci bine, pentru că diavolul ăla pe parte cognitivă nu-ți face bine. Te consumă și te consumă și te consumă. Și ca și cum, da, o bate vântul la noi, îmi cer scuze, dar o să se audă gălăgie de la jaluzia exterioară. Îți faci foarte mult rău din punct de vedere emoțional și din punct de vedere mental. Gratis îmi vine să spun, nu știu de ce. Când tu vezi semnale, când tu ai văzut mesaje, când tu ai citit printre rânduri că persoana asta nu-și bate capul foarte tare ca să oficializeze ceva sau să-ți dea o speranță în care să zică da, eu te iubesc și vreau să fiu cu tine și bla bla bla, dar poate din vorbe spune, însă faptele vorbesc de la sine. Așadar, în momentul în care tu vezi chestia asta, alimentarea ta cu speranță, între ghilimele, nu-ți face bine deloc.
În trecut, paj de bâte. Pajul de bâte este foarte... E o energie... Da, ce mă mănâncă nasul? E o energie impulsivă, e o energie aventurieră, într-adevăr, e o energie de curiozitate. Ce avem aici? Temperanța. Și 6 de cupe. Unii dintre voi, nu știu, poate din... Atenție, poate fi și un soi de ego aici, da? Cu bâtele. Poate că ați acceptat, ați tăcut, din orgoliu, aș putea să spun, din orgoliu, în numele, ați făcut compromisuri foarte mari. Când zic din orgoliu, este din acea mândrie în care, nu domne, eu n-am bărbat de lăsat, de exemplu, sau las că ți arăt eu ție că nu te las să îți refaci tu viața cu cealaltă. Dau exemple tâmpite, da? Ca să ne înțelegem tipul ăsta de orgoliu, de mândrie. Ai făcut compromisuri, că avem o relație de nu știu câți ani de zile, că suntem căsătoriți de nu știu câți ani de zile. Am făcut compromisuri, am tăcut, am înghițit, ne-am împăcat, am încercat să țin pe linia de plutire această relație. Totul, ori pentru că există copii pentru unii dintre voi, ori din mândria de a zice, Doamne, eu am o familie, asta e, trebuie să mergem mai departe, indiferent ce s-a întâmplat. Pentru cei singuri a fost impulsul în care cumva, nu știu dacă voi cumva ați fost, poate unii dintre voi ați avut o legătură de prietenie. Sunteți prieteni în continuare sau ați fost prieteni, poate prieteni de familie și aici sau mă rog, prieteni din copilărie, da? Avem cartea prieteniei de 2 ori aici. Ori ați fost prieteni sau sunteți prieteni și nu știu, uite, s-a întâmplat o mare atracție între voi, habar n-am, și ați călcat strâmb. Nu voi cei singuri, voi erați singuri, cealaltă persoană, da? S-a lăsat într-un fel sau altul atrasă în capcana seducției, noutate și așa mai departe, ceață și alte chestii care nu sunt scuze, însă mă refer că aici ne arată faptul că din un comportament infantil, un comportament de curiozitate, un comportament de impulsivitate, faptul că aveați o relație de prietenie, exista ceva incitare și acolo a fost așa ca și cum în același timp, pe lângă faptul că a existat această energie sau, mă rog, atracție magnetică între voi doi, era și un soi de împăcare, între ghilimele, dacă vreți, o împăcare cu ideea că, băi, dacă suntem prieteni, niciunul dintre noi n-are cum să zică. Mai ales dacă cealaltă persoană e într-o altă relație. De-aia insist pe tema asta. Acum eu nu știu dacă aici e vorba despre, pentru că eu n-am conotația care să-mi arate că e vorba despre 2 căsnicii. Da? De cumva așa, nu știu, tu ești căsătorită ca persoană, cealaltă persoană e căsătorită și ea și fiind prieteni de familie, nu știu, s-a întâmplat aici ceva între voi doi care v-a atras unul către celălalt și e un soi de, nu aș spune, dragii mei, poate fi un pact, eu nu zic că nu. Ați făcut pact cu diavolul. Dacă a fost ceva între voi doi, a fost în secret. Nu există varianta să spună niciunul dintre voi. Țineți de mult așa compromisul între voi doi, jurământul, dacă vreți, să nu se afle niciodată și atunci, indiferent că sunteți sau nu într-o relație, indiferent că sunteți voi cei care ați avut un amant, o amantă sau de celălalt dacă ești în relație. Aici s-a făcut un compromis, o promisiune, nu compromis, ca să zicem așa, o promisiune că această aventură rămâne de domeniul trecutului, că această aventură rămâne acolo unde este, să nu se afle niciodată și dacă tu ești cel care a fost înșelat, da? Și aici vorbim despre faptul că în tine tu ai găsit mesaje. Tu ai găsit mesaje.
ai găsit dedesubturi, ai citit printre rânduri, după cum am zis. Nu mă miră să rămâi cu pata pe creier care să te obsedeze și să zici, să crezi cu tărie că nu mai există nimic între ei. Ideea este alta. Că există o buclă în care tu nu reușești să ieși pentru că nu vorbești. Când tu ai dovezi, da? Pentru că aici poate să existe foarte clar dovada. Deci tu cel înșelat, că ești tu, că e celălalt, nu știu, tu cel înșelat, dacă ai dovezi, aceste două cărți împreună ne pot vorbi despre dovezi. Doamne, eu am mesajele. Nu știu, habar n-am ce tip de dovezi poți să ai, nu contează. Dar când tu ai dovezi despre acest triunghi, cum poți să stai fără să vorbești? Pentru că de-aia cărțile spun, Domne, luați-vă pe toți trei aici, toți trei, sau dacă sunteți în grup de 2 familii, mă refer, vă luați așa și vă puneți față în față și stați de vorbă. Pentru că de-aia sunteți prieteni, între ghilimele, nu sunteți prieteni doar să vă trageți cu celălalt. Îmi cer iertare, însă. Deci, despre ce vorbim? Nu sunteți prieteni doar ca celălalt să o faceți între voi, însă în momentul adevărului nu suntem, Doamne, chiar dacă am dovezi, da, chitic. Nu, stai, despre ce vorbim? Pentru că o să trăiești obsedat toată viața ta, lângă persoana asta, știind că te înșală cu prietenul tău sau cu prietena ta. Și unde-i noima? Adică nu e noimă, nu e unde-i? Care-i? Nu înțeleg. Da? De-aia aici cărțile cer. Du-te, Doamne, și stai de vorbă, du-te, ia-ți partenerul sau ia-i și pe el alții și puneți-vă față în față și scoate dovezile, pentru că nu-ți rămâne altceva. Da? Și atunci vei ieși din cerc, pentru că tu ești taca, uite așa. Ajungi la nebuni, te duci la nebuni, te duci în depresie, te duci unde vrei tu, însă bine nu o să-ți fie. Da? Mai ales pentru cei care aveți deja dovezi, dragi mei. Acum, voi faceți cum credeți. În viitor, 3 de monede apare din nou, se repetă. Următoarele 3 luni de zile. Hai să vedem. 4 de monede. Da. Rege de bâte și marele preot. Dragii mei, ce compromis putem noi să pretindem să existe? Ce reconstrucție sau de tras la aceeași căruță pretindem să existe dacă noi ne agățăm și ne agățăm și ne agățăm de persoana asta într-un mod controlator, obsesiv și posesiv? Nu ți aparține persoana asta. Când tu ai dovezile, dar de ce vrei să mai ții? Pardon, nu am vrut să spun ce am spus înainte. De ce să mai ții, să te mai agăți de persoana asta când tu ai și dovezi, când tu știi cine e persoana cealaltă? De ce să-ți mai dorești să mai stea lângă tine persoana asta, sau mă rog, nu să stea cu forța cumva, pentru că aici te agăți de persoana asta. Ea respinge, da? Regele de băte cu spatele. Când tu ai dovezi de respingere din partea persoanei respective, când tu ai dovezi sau mă rog, vezi atitudinea, vezi că e arogant, narcisist, habar n-am, sau mă rog, arogantă, că poate să fie și femeie, se comportă așa, de îi se rupe, cum ar veni pe românește. Când tu vezi toate lucrurile astea, la ce Dumnezeu mai tot stai tu și cauți? Doamne, hai să tragem, hai să facem pentru căsnicia asta, hai să. Nu o să ieși din dubii.
Nu o să ieși niciodată din... Adică nu o să fii hotărât niciodată să iei decizia, dacă continui așa. De-aia spun, în momentul în care există dovezi, dragii mei, căsnicia e legată, e egală cu 0 când tu vezi că reacția acestei persoane este de indiferență, de egoism, de, nu știu, vorbește urât cu tine sau ce știu eu, nu neapărat urât, ci arogant, dacă vrei, da? Cum îți mai dorești tu să mai rămână? De ce să-ți mai dorești, de fapt, să mai rămână persoana asta în viața ta? Doar pentru că, nu știu, ți-ai pus pirostrile pe cap și te numești soție sau te numești soț? Doar că ai semnat, ai dat cu semnătura la primărie sau la popă, ți-a pus pirostrile și vezi, Doamne, ești obligat să rămâi agățată de o persoană care nu trage la aceeași căruță? Tu având dovezi că te înșală, având dovezi că, nu știu, da. Aici e foarte subtilă etalarea voastră, dragii mei. Dacă sunteți singuri, această persoană nu este dispusă să-și lase relația, indiferent cât de mult vei încerca tu să construiești ceva sau ca între voi doi să fie înțelegerea. Chiar dacă poate ați avut discuții de vezi, Doamne, o să divorțez, că eu te iubesc, că vreau să fiu cu tine, bla bla bla, sunt vorbe, la ora adevărului, să zicem așa, sau când pui față în față cu adevărul sau cu realitatea această persoană, atitudinea ei este de eu nu o să-mi las relația, nu o să-mi las familia. Da. Așa că ai 3 luni la dispoziție să vezi aceste amănunte. Această persoană îți va arăta în următoarele 3 luni de zile sau timp de 3 luni de zile, îți va arăta cât de mult își dorește să nu divorțeze, de exemplu. Provocarea. 4 de spade. Meditează, meditează, meditează. Nu te duci să meditezi în vârf de munte, în poziție de loto, nu. Gândește-te, ia-ți o pauză. Ia-ți o pauză de la obsesie, ia-ți o pauză de la nehotărâre, ia-ți o pauză de la absolut tot și meditează profund asupra durerii prin care treci. Pentru că 4 de spade vine după 3 de spade. În imaginea 4 de spade aici îl avem cu toate spadele înfipte aici deasupra corpului, cum ar veni, însă în celălalt set de tarot avem 3 spade înfipte în corpul acestei persoane, a 4-a spadă este sub ea. Așa că vorbim despre o durere. Analizează sau aprofundează, meditează asupra suferinței pe care o ai. Tu ești provocat să meditezi profund asupra acelei suferințe. Poate ești provocat să-ți iei o pauză. Hai să vedem despre ce e vorba. Pentru că poate fi diferit pentru unii dintre voi. Cavaler de spade. Șase de monede și as de monede. Dacă provocarea vine ca ești provocat să îți iei o pauză și să meditezi, asupra ce va trebui să meditezi? Asupra faptului că poate ai luptat, poate ai tras să rezolvi situația, ai încercat să, nu știu, să fie bine, cum am zis mai devreme, vedem, da. Ai încercat să vă recuperați, v-ați tot împăcat și așa mai departe. Dacă tu ești provocat să meditezi asupra suferinței care încă există, înseamnă că ai luptat, cumva îmi vine să spun, degeaba sau nu ai pentru ce să lupți, pentru că nu vei găsi acest echilibru și această reconstrucție. Ca și cum n-ai cu cine, tu degeaba lupți. Acest cavaler de spade
e cu spatele la 6 de monede și la asul de monede. Ceea ce vrea să ne spună este că, indiferent cât de mult ai încercat să rezolvi, se vede că nu ai recompense. Da? Așa că meditează asupra cât de mult timp ai luptat, să reconstruiești și să îl faci pe celălalt să înțeleagă că e nevoie de reciprocitate. Sau că e nevoie ca și el să lupte, da? Și cealaltă persoană să lupte pentru a pune pe picioare relația. Te-aș întreba de ce nu vrei să scoți la lumină acele cum se numesc, dovezi pe care tu le ai. De ce nu vrei să spui nimănui, da? De ce nu vrei să se vadă că există un triunghi amoros în viața celuilalt sau, mă rog, de ce? De ce încerci să faci lucrul ăsta? De ce încerci să te minți, să te păcălești singură? Pe cine încerci să păcălești? Răul ți-l faci ție, îmi vine să spun aici. Mai ales dacă ai dovezi insist. Dacă sunteți singuri, dragii mei, 4 de spade, vă invită ca provocare, într-un fel sau altul, să vă luați o pauză. Luați o pauză de la această relație de 3, da? De pe postul de amant, de exemplu, sau amantă, ca să vedeți ce vi se va demonstra. Să vedeți dacă veți fi căutați, să vedeți dacă cealaltă persoană va lupta într-adevăr să schimbe situația, dacă va vrea să reconstruiască. Combinația asta în această poziție a cărților, cu cavalerul de spade, cu spatele la 6 de monede și asul de monede, mie îmi lasă impresia că ceea ce tu o să vezi în următoarea perioadă va fi contrariul la ceea ce tu speri. Această persoană, și dacă te va căuta doar să-ți reproșeze într-un fel sau altul, să zică că vezi, Doamne, că nu ai răbdare sau nu știu, alte lucruri pe care ți le poate spune, și mai este și pe poziție de gură mare, așa, da, adică de atac. Lasă-l să se manifeste, vine să spun. Lasă această persoană să se manifeste în următoarea perioadă, fără ca tu să mai insiști. Fără ca tu să mai insiști să îi trimiți mesaje de iubire, de ce faci, divorțezi, nu divorțezi. Nu, tu ia-ți timpul necesar, dă-i timp să-ți demonstreze ce de fapt ce intenție are de fapt. Pentru că o să vezi că nu are de gând să-și lase familia, așa cum ți-am spus. Poate că va trebui să-i dai timp 3 luni de zile. Nu pot să zic altceva. Da, doare, normal că doare în momentul în care ești pe poziția asta, însă trebuie să și vezi că degeaba lupți, că n-ai ce să, nu vei primi răsplata cum ar veni. Surpriza, 7 de spade, poftim. Eremitul, și 8 de monede. Dragii mei, surpriza este, hai să spunem așa, o păcăleală. Indiferent ce vine către tine în această lună, indiferent că hai să spunem, vă veți deschide aici la comunicare, nu știu, habar n-am. Aici, surpriza este că tot va exista, hai să numim așa, un soi de, nu știu dacă e vorba de efort, nu cred că se fac eforturi să se manipuleze. Va exista manipulare.
Va exista... cineva e foarte înțelept aici. Îmi vine să spun înțelept spre șmecheraș, așa. Da. Foarte subtil, deci e ca și cum te duce cu vorba, te păcălește, te învârligă cum vrea ca să îți spune ce vrei tu să auzi, habar n-am, da? E foarte înțeleaptă persoana asta, lucrează din umbră, îmi vine să spun. Da, are școală în el, în ea, are multă școală în ea persoana asta. Poate că vei mai... Nu știu dacă neapărat vei mai afla ceva. Poate că în sfârșit faptul că vei vedea o mască, pentru că 7 de spade e cartea măștilor, da? Nu neapărat a manipulării. Da, are conotații de manipulare, de furat sau, mă rog, de înșelăciune, manipulare și așa mai departe, însă poate că faptul că tu vei vedea o mască pe fața acestei persoane, în modul în care vorbește, în faptul că nu se pupă ce spune cu ce face, poate aici te va face pe tine să începi să vezi că toate eforturile pe care le faci sunt în van. Poate pe tine te face să faci o introspecție interioară și să zici: la ce, Doamne iartă-mă, mai fac eu mai eforturi aici pentru ăsta sau asta? Acum îi văd o mască, abia acum văd și eu cât m-a dus de nas, abia acum văd și eu în sfârșit că nu se pupă faptele cu vorbele, abia acum văd și eu anumite lucruri. E posibil surpriza să fie benefică sau pozitivă pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate să fie, surpriza poate să fie faptul că această persoană te va căuta din nou sau, mă rog, într-un fel sau altul va căuta să demonstreze că vrea să facă eforturi sau că a făcut niște eforturi, însă e doar o școală, da? E șmecherașă persoana asta, șmecherașă în sensul și de femeie și de bărbat. Da, interesant aici la voi. Ideea este că trebuie discutat, deci prima filă de cărți care au ieșit aici pe centru ne spune ca tu să poți să iei decizia pe care se vede că trebuie să iei o decizie în această lună, tu trebuie neapărat să te deschizi și să pui cărțile pe masă și să vorbești așa ca la frați, da? Ca unui frate și să-i spui asta și asta și plus ceea ce vei vedea sau dacă ai răbdarea necesară să-i dai să dai o pauză și să lași această persoană să îți demonstreze exact ceea ce își dorește, pentru că nu își va lăsa, după cum am spus, familia, aici tu vei vedea masca, probabil, da? Pentru alții dintre voi. Concluzia. 5 de spade. 5 de spade, cartea luptelor, dragii mei, a certurilor. Da, foarte, foarte tare. 10 de spade, e posibil să fie ultima și forță. E posibil să fie ultima ceartă, ultima carte jucată, să zicem așa, ultima trădare sau ultima acceptare a trădării. Dacă e vorba despre o ceartă, va fi cearta care va umple paharul, ultima picătură care va umple paharul. Nu se mai poate controla, cineva își pierde controlul. Ori tu, ori amândoi, nu are importanță. Aici vorbim despre, e posibil ca aici să vorbim despre, decizia va fi luată, decizia, după ce vei vedea, bineînțeles, toate aceste lucruri, că nu vin dintr-o dată, probabil. Sper să nu se întâmple așa totul dintr-o dată, tot ce am văzut aici în luna septembrie. Însă e posibil să nu mai existe cale de întoarcere aici. Da? Avem o discuție urâtă,
despre această trădare, bineînțeles, degenerează, această ceartă și asta pune final relației, pentru că nu ne mai putem sau nu mai pot, eu nu pot controla. Nu, nici eu nu pot controla, nici celălalt nu poate controla. Dispare autocontrolul aici. Poate ne comportăm ca două animale, ne luăm și ne dăm cu tigăile în cap, cum zic eu câteodată, da? Poate fi. Aici poate fi vorba despre violență. Atenție, pentru cei care, dacă știți, mai ales că aveți un partener iute la mânie, cum văd aici, sau voi sunteți cei violenți, atenție, încercați să vă controlați pentru că aici poate să iasă urât, da? Nu dați prea tare cu tigaia. Nu pot să zic altceva, atenție mare. E posibil să fie finalul acestei relații pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate să fie ultima discuție aprinsă despre trădare, după care, bineînțeles, aici să vă recuperați echilibrul într-un fel sau altul. Însă, fiind o chestiune de decizie, ca și cum tu ai ajuns undeva la o răscruce de drumuri sau vei ajunge în această lună septembrie și vei spune trebuie să fac ceva, trebuie să iau o decizie, nu mai pot să continui așa. Dacă plecăm de la această energie, aici eu nu pot să spun că o să fie echilibrat în tot ce am văzut aici. Eu nu pot să spun decât că această concluzie confirmă faptul că e posibil să fie decizia de la revedere. Îngropăm odată relația asta, s-a terminat, nu mai continuăm. Da, poate fi indiferent, că poate unii dintre voi țineți cu dinții de persoana asta, poate o să vă dați seama, da? O să vă dați seama că veți vedea cum, nu știu, alte măști sau alte chestii care, în fine, nu mai am altceva pentru voi. Foarte, foarte interesant. Nu mai am altceva, dragi. Vă pup. Îmi pare rău că am văzut aceste aspecte, dar na. Ne vedem data viitoare. Ciao.